Ursul? Ursulache. Nu mâncarea, nu somnul, nu bucurile, orice ce natură ar fi ele ale creștine. Într-un reportaj de Izabela Evanghelista. Lumina credinței. Monte Cassino este o localitate din Italia, așezată la jumătatea distanței dintre Roma și Napoli. Ați auzit de Te duci să-l aperi? Te duci să-l aperi, e? Ia uite-te, frate, că se duce să apere pe fisul. Ia uite-te, frate.